toată lumea! Eu sunt Jax Gaming și bine v-am găsit la o nouă tutorial pe acest canal. Înainte să vă rog să vă amintesc să ne să în continuare. Astăzi vom face un tutorial pentru primul nostru examen, vom face un tutorial mai special. Eu vă voi arăta cum să înregistrați și să puteți să audă microfonul și clar cu Bandicam. Bine, mai întâi o să intrați pe cu care vi-l pun eu în descriere normal, o să-l aveți jos, scriere, intrați pe Google, puteți scrie și aici, voi scrie aici, Bandicam, chiar dacă filmez cu un program mai vechi, pe mine nu mă deranjează. Pe mine chiar nu mă deranjează că nu un program mai vechi. Că vreau doar să audă microfonul mai tare atât. Puteți aici, Bandicam pe download. O să vă las linkul în descriere. Așa, deci o să-l las în descriere. Da, și doilea videoclip va fi cum să încărcați un video, pentru că mulți vă pot întreba Jax Gaming. Da, dar cum fac? Da, și puteți să, dacă dați pe desktop să filmați, vă arăta ceva. Puteți da altcumva. Și dați la Download Bandicam. O să vă arate aici, așa. Download Bandicam, așteptăm. Facem o să vă dă Bandicam. Ce se încarcă repede. Da, aici puteți să da de Bandicoot, aici cred. Eu nu o să dau. Uite, vedeți, vă arăt aici Bandicam Setup. Și după ce vi s-a terminat, eu l-am descărcat, dați la deschide, pentru că el o să vă apară mereu pe desktop. Acum mă sună cineva, o să pun pe pauză să zică femeie și... Bine, am revenit, așa. Ok, dați, repun, mă scuzați, am revenit. Bun, uite așa, intră la... Puteți da la mână ca să începem ușor. Dați la OK. Dați înainte, bine ați venit v-am, ca acord. Și uite, dați așa, așa. Eu nu o să-l mai instalez, voi îl instalați. Și acum vreau să pun cu setările. Deci, cum vedeți aici, aveți setările. Intrați la video. Dezinstalați next. Și eu am adaugă și mouse-ul click. Dați la setări. Și uite aici, webcam, logo, efecte. Dați la sunet, cel mai important. Și nu în ăsta. Vedeți? Uite că nu mă. Dați în ăsta. Microfon exact, Smart Audio HD. Și aici la fel. Dați după OK. După aia, ca să faceți microfonul să audă mai clar, nu ieșiți pe Bandicam sau ceva. Intrați la microfon și dați click dreapta la dispozitive de înregistrare. Eu l-am pe căști, pentru că căști folosesc. Și dați la... Aici aveți, dați dublu click pe microfon și dați la niveluri. Și aici trebuie să-l aveți la 100. Aici. Puteți să dați la... Aici să vă foarte tare. Înțelegeți? Trebuie să dați. Eu cred că o să descoate asta. Așa, bine. După de-aia dați OK. Puteți să alege orice dispozitiv aveți voi, am ales căștile ca suport. Deci, cam atât a fost cu acest video, cu acest nou tutorial. Stați pe butonul de like. Eu am fost Jax Gaming și bună datoare, v-am salutat! Pa, lume!